Domnule președinte George Simion, domnule președinte Claudiu Târziu, stimați colegi parlamentari, frați români. Cred că nu întâmplător acest eveniment a fost pregătit pentru ziua de 22 decembrie, zi în care aniversăm, comemorăm în același timp 33 de ani de la plecarea dintre noi a unor tineri pe care dictatura de atunci nu a reușit să-i reducă la tăcere și în care s-au manifestat idealuri și năzuințe care trebuie să existe în fiecare ființă umană. Jertfa lor este cea care trebuie să ne pună și astăzi pe gânduri, cea care trebuie să ne facă să vedem de unde venim și încotro ne îndreptăm. Suntem sau nu pe drumul cel bun. Aveam 16 ani la Revoluție. Mi-aduc aminte că de la vârsta de 14 ani am simțit nevoia de a respira libertate. Ascultam de la 14 ani despre primele semne de libertate, despre greva muncitorilor de la Brașov. Am auzit prima oară la radio vocea regelui României, am crezut că nu este adevărat. Am auzit despre luptători pentru dreptate și valori precum Doina Cornea. Nu credeam că există Doina Cornea. Abia după căderea regimului comunist mi-am dat seama că Doina Cornea exista. Au fost oameni care au păstrat această rezistență. Nu vă ascund că, elev fiind la cea mai prestigioasă unitate de învățământ liceal din Oltenia, la Colegiul Național Frații Buzești, ascultam Europa Liberă la școală, în atelierele unde făceam practică. Am fost dat în primire de niște copii de securiști, iar după 1 ianuarie ar fi urmat să fiu mutat la un alt liceu, fără să mi se explice motivul. Deci iată că acei tineri, printre care cred că oricare dintre noi care am avut o vârstă în acea perioadă, am simțit acea nevoie de libertate. Frigul era în casele românilor. Foamea se stătea la coadă. Mi-aduc aminte că, stând la o coadă pe un asemenea ger, am leșinat. Aveam 15 ani și mi s-a făcut rău. Deci, toate aceste timpuri le rememorez. Lipsa energiei electrice. Mergeam acasă cu autobuzul către familia părinților mei, către casa părintească, satele noastre erau în beznă. În același timp, energia electrică era exportată. Pe malul celălalt, în Bulgaria, orașul Oreahovo, acolo unde au fost luptele de la Rahova, era luminat ca o ferie. Credeam că acolo este Las Vegas. Visul meu cel mai mare era să trec de această graniță care ne-a fost impusă, probabil dincolo de dorința și interesul poporului, între românii de la nord de Dunăre și cei de la sud de Dunăre. Acest vis mi l-am realizat mai târziu, văzând că acolo sunt sute de mii și milioane de români pe care țara noastră i-a abandonat. Dar ca să revin la idealurile Revoluției, acestea nu au fost uitate. Au fost înscrise în ceea ce puțin mai târziu avea să fie Constituția României. Un act pe care foarte mulți dintre noi astăzi și mai ales, din păcate, dintre cei care ne conduc, l-au uitat. De ce l-au uitat? Probabil datorită, în primul rând, conținutului acesteia. Constituția României ne spune că vorbim despre un stat național, ceea ce pe mulți îi deranjează, despre un stat suveran și independent, care de asemenea dă frisoane multora, despre un stat unitar și indivizibil. Ori vedem câte acțiuni sunt la ora actuală pentru a strica această unitate și indivizibilitate.
În același timp, Constituția ne spune că acest stat trebuie să fie unul democratic și social, în care drepturile omului reprezintă valori fundamentale care sunt garantate. La fel, pluripartitismul. V-aș întreba pe dumneavoastră, de câte ori ați auzit în ultima vreme politicienii care conduc de la București sau de la Bruxelles sau din altă parte, vorbind despre drepturile omului? Câți dintre ei pun mai presus de toate democrația prin pluripartitism? Nu mai există, din păcate. Este o formă mascată. Atâta vreme cât așa zisa dreaptă cu așa zisa stângă și-au unit mâinile pentru a face o guvernare de tip mafiot până la urmă. Nu este o guvernare democratică. Este o guvernare în care sunt omise toate aceste valori. Uitați-vă că astăzi, în Piața Revoluției, s-a depus o coroană de flori din partea președintelui României, dar în lipsa acestuia, președintele României nu a venit la Monumentul Eroilor să depună o coroană. A venit un consilier. S-a depus din partea guvernului, primul ministru nu a fost acolo. S-a depus din partea Senatului. Nimeni din conducerea Senatului nu a fost prezent. S-a depus din partea Camerei Deputaților. Singurii reprezentanți fiind noi, împreună cu domnul Gerard Chelaru și cu domnul Antoniu Andrușiac. Ori vă întreb, USR-ul nu are parlamentari? PNL-ul nu are? PSD-ul? UDMR-ul? Care este respectul pe care acești oameni care conduc România îl mai datorează jertfei tinerilor? Deci, iată, oameni buni, și nu mă raportez doar la momentul de astăzi. Am fost la Țebea, am fost la Alba Iulia, am fost la Iași pe 24 ianuarie, unde probabil o să ne revedem. Ce alte partide ați mai văzut în afară de AUR? Nu aș vrea să vă dau frisoane făcându-vă o propunere. Imaginați-vă prin absurd că nu ar exista AUR în Parlament, că nu ar exista AUR în societate. Asta v-ar da frisoane, nu-i așa? Gândiți-vă, eu cred că a fost un plan dumnezeiesc apariția partidului și manifestarea lui în cadrul acestui Parlament. Mă bucur mult pentru că AUR a ales să aibă, sau așa a fost algoritmul, atât Comisia pentru Români de Pretutindeni, Comisia pentru Abuzuri, Comisia pentru Constituționalitate, pentru că din aceste funcții putem să atragem atenția asupra riscurilor care există. Am vizitat mult românii din diaspora, dar mai ales din comunitățile istorice din jurul granițelor României. Constituția n-a uitat nici de ei. Constituția spune că statul român sprijină dezvoltarea României, dezvoltarea relațiilor cu românii de pretutindeni, fără a face distincție care sunt aceștia, că sunt românii din Republica Moldova, că sunt românii plecați la muncă în străinătate sau că sunt cei din comunitățile istorice, aproape 2 milioane de oameni pe care România îi uită de fiecare dată. Și atenție, Constituția obligă guvernul, statul român, să acționeze pentru dezvoltarea identității românilor din afara țării, pentru promovarea lor și pentru exprimarea, încă o dată, a identității. Iată, și acest cuvânt acum deranjează. Cei care ne conduc nu mai vor să vorbim despre identitate. Dacă se poate, scoțând buletinul din buzunar, ar da cu pastă corectoare peste acel tricolor, îi deranjează. Noi însă îl avem în suflet. Noi însă trebuie să arătăm că acest tricolor există în inimile noastre și este mare lucru că un partid în România își asumă să fluture tricolorul oriunde. Ori, iată deci că aceste lucruri nu trebuie să rămână la stadiul de deziderat. Vă spun cu multă durere în suflet, am văzut ceea ce se întâmplă cu acești români care au fost
fără voia lor, lăsați sub administrații străine, în Serbia, în Macedonia, în Albania. Vor să-și ceară cetățenia țării mamă. Vor să vină să muncească aici. Sunt refuzați. Li se spune că nu este momentul să-și ceară cetățenia țării mame. După 200 de ani în care stau în afara granițelor țării. În Albania, la fel, le spune, nu este momentul acum. Au reușit să forțeze, să-și depună actele, să primească certificat de cetățenie din partea autorității naționale, iar când au mers să depună jurământul, nu în termen de 6 luni, cum era prevedea legea, ci abia după 2 ani i-au chemat, le-au înscenat un act procedural, i-au pus să semneze și apoi i-au trimis acasă că nu cunosc limba română. Cum să nu cunoască limba română niște oameni care au vorbit dialectul lor, limba română arhaică, atâtea sute de ani? Deci, iată, stăruim și noi, pe lângă domnul președinte Târziu, pe lângă toți factorii noștri de răspundere, ca aceste lucruri să fie cunoscute, ca acești diplomați, consuli, pe care noi îi plătim din banii noștri, să-și facă datoria față de toți românii aflați în afara granițelor țării. Să nu uite, să nu creadă că sunt scăpați de sub controlul societății noastre și de sub ochii noștri. Ei trebuie să acționeze în interesul nostru. Am redactat un proiect de lege care să dea tuturor românilor din Balcani, indiferent în ce țară trăiesc, dreptul să-și ceară cetățenia țării mame. Vreau să vă spun aici, solemn, toate partidele se opun, dar încearcă să se prefacă că nu se opun. Nu sunt de acord niciunii ca acești români să vină acasă. Avem o lege care prevede că legea privind sprijinul acordat românilor de pretutindeni, cei care sunt din comunitățile istorice pot, fără să dobândească cetățenie, să facă facultatea în România pe banii noștri. Și asta a deschis poarta unor abuzuri. Unii care sunt din Serbia, dar nu sunt români, sârbi sau albanezi, vin aici, pe o simplă declarație pe proprie răspundere, fac facultatea inclusiv de medicină, inclusiv... Deci, bani foarte mulți pe care îi cheltuim, doar pentru că persoana respectivă declară că este român. Ei bine, în același timp, dacă un român autentic de acolo se declară român și dorește cetățenia, noi nu suntem dispuși să cheltuim 10 euro sau cât costă un pașaport, în condițiile în care el depune și jurământ. Celălalt face facultatea fără să jure credința României, se întoarce în țara lui și devine adversarul României. Sunt lucruri pe care noi dorim să le sesizăm. Am avut plăcerea și bucuria de a fi primul parlamentar AUR care în 2021 a deschis un cabinet parlamentar în afara României și în afara domiciliului. În Spania am acordat și audiențe și am încurajat toți colegii să facă asta. Cred că dacă vom păstra bine aceste legături bine întreținute, va fi în interesul tuturor. Noi avem nevoie de sprijinul dumneavoastră moral, pentru că sunt convins, indiferent cine m-ar acuza pentru ceea ce spun acum, că principalul motiv pentru care datorăm succesul nostru în Parlament sunteți dumneavoastră. De aceea, luna trecută, l-am însoțit pe domnul președinte, am fost 6 parlamentari care am mers la Bruxelles, să susținem cauza intrării noastre în spațiul de liberă circulație, care ne este refuzat într-un mod umilitor și batjocoritor pentru poporul român, și printre activitățile la care am participat a fost și întâlnirea cu românii din Belgia. O întâlnire foarte caldă, așa cum sunt convins că va fi și astăzi și ori de câte ori ne vom întâlni împreună. Vă rog să nu ne priviți de o parte și de alta a Dunării sau a spațiului aerian și ori de câte ori găsiți ocazia să discutați cu oricare dintre noi, faceți-o cu nădejde, faceți-o cu curaj, pentru că suntem dispuși în continuare să susținem foarte bine cauza
noastră a tuturor. Vă mulțumesc!